Aș vrea să mulțumesc în primul rând companiei Dafcochim pentru invitația de a participa la acest eveniment. Noi cu Dafcochim avem o tradiție și un parteneriat de lungă durată în care ambele părți au de câștigat. Consider că acest tip de eveniment este foarte bine primit, atât pentru noi cât și pentru ceilalți participanți, pentru că se creează o punte de legătură între noi și fermieri. Iar fermierii au plăcerea și au oportunitatea de a afla care sunt noutățile și inovațiile pe care atât noi cât și ceilalți participanți le aducem în fiecare an. În această platformă, compania Syngenta a venit cu o tehnologie completă și complexă. Cu toții știm că este foarte important o bună protecție împotriva bolilor și această bună protecție împotriva bolilor începe încă de la sămânță. Este foarte important să facem un tratament al seminței adecvat, de aceea noi Syngenta venim în întâmpinarea fermierilor cu un produs, cu singurul produs ReadyMix insectofungicid. Acesta se numește Austral Plus, are la bază două substanțe active, arhicunoscutul Teflutrin, care acționează prin a crea un halou în jurul seminței, acesta fiind foarte protejat împotriva viermilor sârmă, a gândacului Zabrus, Gebos, și împotriva muștei cerealelor Delia quartata. De asemenea, sinergia între Teflutrin și Fludioxinil îl face să aibă și o foarte bună, ca să ne ofere o foarte bună protecție și împotriva principalelor boli care sunt cu transmitere prin sămânță. Și aici mă refer în special la partea de defuzarium, de mucegai de zăpadă, la Septoria nodorum, la Tiletia, la mălură, cât și la tot spectrul de boli care este cu transmitere prin sămânță, atât la ors cât și la grâu. Alt produs pe care Syngenta îl are în această platformă este vorba de fungicidul Celestextra, care are la bază două substanțe active, are un difenoconazol care are o acțiune sistemică și este completat de Fludioxinil, care vine cu o acțiune de contact, ceea ce îl face un fungicid foarte eficient împotriva complexului de boli care este cu transmitere prin sol și prin sămânță. Acesta merge atât la ors cât și la grâu. Doza este de 1,52 litri pe tonă. Ca și prim tratament, am folosit în această platformă Amistar Prime Pack. Este un produs care are două substanțe active. Are azoxistrobin și fenpropidin. Este un produs excelent pentru combaterea bolilor care apar în prima parte a vegetației. Aici mă refer atât la septorioză, în special la făinare, unde este un excelent protector, cât și la prugini. Important este pentru acest produs e faptul că avem cel mai mare conținut de strobilurină la hectar, ceea ce ne conferă și un efect de greening, care se va vedea automat în producție. Pentru controlul bulienilor, am intervenit cu Axial și cu Axial One. Aceste două produse sunt niște produse foarte bune pentru combaterea bulienilor monocotiledonate, iar Axial One și a unor dicotiledonate. Avantajul acestor produse este faptul că combat foarte bine Apera spica venti, coada vulpii, toate speciile de lolium, cât și partea de ovăz sălbatic, avena. De reținut este faptul că atât Axial cât și Axial One sunt produse care pot fi aplicate și la cultura de ors. Iar diferența pe care o face Axial One este faptul că este un produs care conține o cantitate foarte mare de florasulam, ceea ce înseamnă că avem o combatere foarte bună a burienilor dicotiledonate. Și aici mă refer atât la Veronica cât și la alte specii care pot să apară. Astăzi mă bucur că la invitația partenerului nostru Dafcochim am reușit să venim în câmp să prezentăm soiuri noi de grâu pe care le avem în portofoliu, să prezentăm tehnologii noi, produse noi. În această platformă avem trei soiuri de grâu. Syngenta și-a propus să aducă soiuri de grâu timpurii datorită condițiilor pedoclimatice. Este foarte important pentru o cultură de grâu
de succes și nu doar de grâu, ci a tuturor culturilor, este foarte importantă să avem o protecție atât împotriva bolilor, cât și împotriva dăunătorilor și a burienilor. Pentru că burienile sunt niște competitori pentru planta de cultură, ceea ce înseamnă că o să avem un minus în producție dacă nu aplicăm o tehnologie corectă.